Lacrimile voastre sono lacrime di noi chattut. Alle mele vuole venire. Che vuoi fi singura. Mi fier vinz decât sângele. Mai fier vinz decât sângele. Hai la mine. Nu sta aici. Hai. Acum sunt morți cu toții. Am să dorm la miezul nopții, fără să mă mai tem de pușcă sau cuțit. Alte mame se vor apleca peste pervazurile ferestrelor biciuite de ploi, ca să vadă chipurile fiilor lor. Să-ți vadă chipurile fiilor lor. Eu nu! Fie-ți milă de tine! Oh! O femeie! O femeie care n-are măcar un fiu pe care să-l poată săruta. Murmule care nu mai bei izvoare. Nu o recunoști? M-a întrebat pentru că nu trebuie să o recunosc. O vezi? Viperă! Stai și plânge. Eu stau liniștită și nu-i scot ochii. Să nu-mi fi iubit copilul. Omoară-mă. Dar nu cu mâinile, ci cu o furcă sau cu o seceră. Și dă tare până s-o rupe fierul de oasele mele. Omoară-mă că vreau să se știe că sunt curată. Că mă pot îngropa fără ca vreun bărbat să se fie oglindit în strălucirea pieptului meu. Ce mă privește asta pe mine? Pentru că am fugit cu altul. Și tu ai fi făcut tot așa. Eram o mână de jar. Fiul tău era o mână de apă de la care așteptam copii.
aici. Viața. Dar celălalt era un râu întunecat. Împrejmuit cu verdeață. Care mi-aducea foșnetul trestilor și cântecul său murmurat. Eu mergeam cu fiul tău care era un pâriaș rece. Dar celălalt îmi trimitea sute de păsări care mă împiedicau mersul și care lăsau promoroacă peste rănile mele de foc.